Bună ziua, dragilor! În acest episod o să ne jucăm Plante vs Zombie. Dacă vedeți acestea, nu uitați să dați un like, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel pentru a primi notificări. Nu în ultimul rând, să dați un comentariu cu planta voastră preferată din tot jocul acesta. Mi se pare un joc destul de... stați puțin, destul de... macabru. Adică, fața are ăla. What the fuck? De ce s-a încărcat? De ce a apărut capul ăla? De mort acolo jos. Ciudat, nu? A apărut foișele. Loișele. Bine. Dragilor, știu că am făcut... știu că am făcut deja level 3, dar... change profile. Avem opțiuni. Multe. Hai să începem de la început. Hai mai repede, create ăsta. Hai să facem... Stați puțin. Are sure, yes, sir. Create și iarăși. De data sub Y, să fim mai șmecheri. Bine. Tot ce trebuie să facem acum e să dăm pe adventure. Aventura începe, dragilor, aventura începe. Bă, what the fuck? Ce n-ai? Cu... Bă! Așa o să fie? O să mănânce plantele. Urât, nu-i frumos, nu-i frumos așa ceva deloc. Ia să vedem. Tap on a seed packs to pick it up. Bine, tap on the grass to plant your seed. Ok, nicely done. You can also drag and drop seed packs. Tap to falling sand to collect it. Adică asta? Keep collecting sun. You will need it to grow more plants. Am înțeles. Deci trebuie să luăm ca să plantăm. Don't let the zombie reach your house. Bine, mă. Bine. Noi să facem doar episoade cu jocul ăsta, adică nu live, nu premieră, nu chestii din astea. Nici nu cred că o să facem așa ceva, dar totuși. Da. What the fuck? Bine, final wave. Wave-ul final, adică final wave începe când ajung la steagul ăla sau sunt mai multe stegulețe și wave și big. Nu țin nimic de jocul ăsta. Avem o nouă plântuță. Floarea soarelui pare a fi. Că na, așa arată floarea soarelui. Floarea soarelui sunflower. Nu vine să cred. O, da, din câte știu. Eu când odată am fost curios să știu ce înseamnă Brawl Stars și am văzut pe Google Translate că înseamnă stele de bătut. Înseamnă fucking stele de bătut. Adică un joc popular ca Brawl Stars-ul să se traducă așa. Stele de bătut. Foarte frumos. Wow, ce scăbos. Deci trebuie să-mi pun 3 flori din astea aici. What the fuck? Oh shit, stai-ți. M-am obișnuit și eu să trag. Deci tragem așa. Aha, bine. Aici. Deci trebuie să apăsăm însă. Foarte bine. Să mor eu din nou. Pam. Am dat și muzică. Da, găsim muzica asta. Hai să punem aici. Bă, frate, venea exact pe rândul ăla. Nu e corect. Așa ceva nu are cum să fie corect niciodată. Da. Ai da mine.
Stai, avem ce avem la mine? Hai să dăm pe maxim. Hai să dăm totul pe maxim. Ba nu, hai să dăm așa. Back to game. Bine, mă, bine. Aici! Gata, vreau să-l omor cât mai repede. Aha. Am 2000 de bănuți, acum am văzut, bă. Am 2000 de bănuți. Acolo jos. Uite aici, jos. Am văzut. Am 2000 de bănuți. Pot să-mi cumpăr așa de multe chestii. Am 20 de lei, adică. Parcă, da. Da, 20 de lei înseamnă 2000 de bănuți. Deci am 20 de lei. De lei am. De roni. 10. Da, totuși, am 20 de lei, nu vine să cred, pot să cumpăr așa de multe chestii. Sau 2000 de bănuți, cum vreți să vă spuneți. Da, da. Hai să vedem cum naiba facem noi toate astea. O să mor! O să mor, nu-mi vine să cred, mor. Gata, s-a zis cu mine. S-a zis cu mine. S-a zis. What the fuck, planta nouă! Ce asta, mă? O cireașă? Că așa pare o cireașă furioasă. O cireașă cu două capete foarte furioase. Dragilor, o să continuăm cu nivelul 3, 4 și 5 în episodul următor. Dar mai ales episoadele acestea, nu uitați acolo să dați un like, să vă abonați, să apăsați pe clopoțel și să scrieți un comentariu cu planta voastră preferată. Ia, vreau să văd ceva. La ce-o fi asta? Leaderboard. What the fuck? Zombie din gunoi. Zombie în gunoi. Ce naiba e piciorul ăla cu țepi? Asta ce? Deci pe acolo ne ducem înapoi. Deci ăsta este episodul de azi. Mai aveți episodul ce să nu uitați să dați un like să... Da, v-am spus asta. Și ne revedem data viitoare. Pa, pa!